Salutare! Avem una bucată sportiv, David Popovici, și una bucată bolid, Porsche Spider. Acest băiat, acest sportiv, și-a achiziționat acest bolid, motivând că este o plăcere de-a lui, că și-a dorit mult acest lucru, ceea ce mi se pare în regulă și la locul lui. Dar bineînțeles că reacțiile nu s-au lăsat așteptate, evident. Trebuia să iasă la rampă nimeni altul decât celebrul gazetar CTP, Cristian Tudor Popescu, care a avut o reacție neașteptată la această achiziție. Îl consider pe David Popovici, așa cum am spus-o nouă dată, cel mai inteligent și cultivat dintre toți marii sportivi ai României. Bun. Reacția continuă și spune că sunt uluit nu de mărimea sumei, ci de micimea marelui vis al lui David. Da, foarte interesant este când vulpea nu ajunge la struguri și spune că sunt acri. Nu sunt nici eu de acord cu o mașină de 150.000 de euro, cum și-a luat Popovici la banii ăștia, deja îți poți permite un avion decent. Aici domnul cu pricina, respectiv Lucian Mândruță, nu știu la ce s-a referit în a-și achiziționa un micuț avion, cum a spus el, așa, decent, la 150.000 de euro, sau că poți călători cu banii ăștia cu un avion decent. Nu vine să cred că trebuie să specific că această postare este o ironie prietenească și nu o critică, dar este necesară în această lume. Cumva și-a motivat toată treaba asta ca fiind o ironie, când de fapt el este un foarte, foarte, foarte bun prieten. În contrapartidă, cum era absolut normal, a apărut nimeni altul decât Marius Șumudică, care, evident și cu foarte mult bun simț în această speță, i-a luat apărarea lui David. Să ascultăm ce a zis Marius Șumudică, deoarece foarte greu de reprodus, e savuros. Eu mă bucur că știi să te respecti și că n-ai luat trotineta de la Herăstrău să zici că te-ai împiedicat de bordură și ai căzut în nas. Că la unii li s-a întâmplat să meargă cu trotineta și să cadă în gură, să vină zgâriați pe la antrenament. Bravo! Felicitări, David Popovici! Foarte tare omul, extraordinar de tare. Bun, la revedere!